admiral de flotilă. Personalul structurilor militare dislocat în portul militar Constanța este gata pentru deschiderea anului de instrucție. Sunt comandantul flotilei brigade, contabilat de flotilei acută. Și în portul militar Constanța, ca în întreaga armată română de altfel, anul de instrucție a fost deschis luni 8 ianuarie. După cum era și firesc, la activitate au participat efectivele de la toate unitățile militare și nu sunt puține. Fie că vorbim de divizionul 146, nave minare de minare, flotila 56 fregate, divizionul nave școală, divizionul nave scafandri sau divizionul 164, forțe navale pentru operații speciale. Probabil că este singurul moment din an în care sunt prezente efectivele tuturor unităților din portul militar Constanța. Și astfel, sutele de militari au realizat o formație având drept fundal nava școală Mircea și încadrată de fregatele Regele Ferdinand și Regina Maria. Pentru inspecție, 5-3 pași, înainte. Marș! Comandanții de unități la scoamata efectivelor noastre. Întreaga activitate a fost condusă de contraamiralii de flotilă Ion Condur, locțiitorul comandantului flotei, și Valentin Iacoblev, comandantul flotilei 56 fregate și al portului militar Constanța. Având în vedere că deschiderea anului de instrucție este un eveniment strict militar, cu elementele specifice unei reviste de front, au lipsit discursurile oficiale, cu excepția mesajului șefului statului major al forțelor navale. Obiectivul general al forțelor navale pentru anul de instrucție 2018 îl constituie continuarea procesului de consolidare a capacității de luptă a tuturor structurilor, pentru a permite participarea la supravegherea, descurajarea și respingerea oricărei acțiuni agresive la adresa României, în concordanță cu cerințele planurilor elaborate la nivel național și aliat, participarea la îndeplinirea angajamentelor militare asumate de România pe plan internațional, precum și sprijinirea autorităților administrației publice centrale și locale în managementul situațiilor de urgență și al crizelor. Drept, în formație. Marș! Comand de instrucție deschis astăzi în portul militar Constanța. Ne pune în față faptul că în nouul an trebuie să ne îndeplinim la standarde maxime atât misiunile interne cât și cele internaționale la care unitățile aparținând flotei române vor participa în acest an. Personalul flotei, ofițerii, maiștri militari și sergenții gradați profesioniști sunt animați de dorința ca în anul 2018 să-și îndeplinească toate misiunile la cote maxime.